Bine ați revenit pe canalul meu sau bine ați venit dacă sunteți nou pe acest canal. Astăzi m-am decis să stau așa puțin de vorbă cu voi și dacă tot locuiesc aici de atâta timp, aproximativ 6 ani de zile, vor fi 6 ani de zile în septembrie de când eu și soțul meu ne-am mutat în Anglia și am zis că probabil este relevant să vă spun câteva lucruri despre Anglia, mai exact câteva lucruri despre englezi. Am găsit 6 lucruri pe care eu le-am descoperit sau care le-am experimentat cu persoanele de origine britanică. Și bineînțeles, aceste lucruri nu se aplică tuturor englezilor, depinde de zona în care locuiești, depinde de oameni, dar eu vă voi spune lucrurile așa cum le-am perceput eu din perspectiva mea. Și majoritatea acestor impresii au fost formate încă de când am venit în Anglia, au fost unele dintre primele lucruri pe care le-am observat eu la englezi și așadar să începem cu primul lucru, care este politețea. Și când spun politețe, nu mă refer neapărat la faptul că englezii sunt politicoși, ceea ce oricum sunt. Mă refer la bunele maniere. Englezii pun foarte, foarte mare preț pe bunele maniere și, în mod special, să nu uiți să spui te rog, mulțumesc frumos și așa mai departe. Și bineînțeles, este normal că atunci când cunoști o persoană străină să fii politicos cu el și să-i spui mulțumesc, te rog frumos și așa mai departe, dar ei sunt așa până și cu familia lor, adică cu copiii, cu soțul, cu mama, cu tata, verișoara, verișorul. Nu uite niciodată să spună mulțumesc, nu uite niciodată să spună te rog frumos. Și acest lucru m-a uimit puțin, deoarece, da, vreau să cred despre mine că sunt o persoană politicoasă, dar câteodată, nu știu, uit să folosesc aceste, sau uitam să folosesc aceste bune maniere cu mama, cu tata, cu fratele și în special cu cei apropiați. Și atunci când am venit în Anglia, aceste lucruri nu veneau neapărat în mod natural, unde la englezi vin în mod natural, adică ca și cum ar fi pe un pilot automat, ei nu trebuie să se gândească acum trebuie să spun mulțumesc, acum trebuie să spun te rog frumos și așa mai departe. Ei pur și simplu spun direct, pentru că așa au fost învățați de mici, așa au fost antrenați, ca să spun așa, unde mie îmi venea așa puțin câteodată pe sub mână și câteodată uitam să spun, să folosesc aceste maniere. Și la fel și soțului meu, câteodată era greu sau nu neapărat greu, dar uitai, pentru că nu erai învățat să spui tot timpul să folosești aceste cuvinte, tot timpul uiți. Dar noi când am venit prima dată în Anglia, am locuit cu o familie de englezi și atunci, bineînțeles că a trebuit să exersăm zi de zi aceste maniere și până la urmă ne-am învățat și le foloseam fără să ne gândim. Și noi nu am mers acasă pentru o perioadă foarte lungă de timp, cred că aproximativ un an și jumătate, da, cred că aproximativ un an și jumătate și după un an și jumătate am mers acasă și persoanele din jurul nostru puteau să observe că folosim foarte mult aceste cuvinte, adică mama lui Paul a observat că tot timpul când îi cere o cană de apă, mulțumesc, vă rog frumos și așa mai departe. Și alt lucru care ni s-a întâmplat mie și soțului meu, care oarecum ne-a uimit și ne-a lăsat așa cu gura căscată, a fost în momentul când am mers la o plimbare prin parc și oameni străini pe care nu-i cunoșteam, pe care nu i-am văzut niciodată în viața noastră, ne dădeau binețe. Hello și chestii de genul. Prima dată când o persoană prin parc mi-a dat binețe, m-am uitat așa la soțul meu, el s-a uitat la mine și am zis și noi hello, dar așa cu jumătate de gură, parcă ne uitam prin jur. Nouă ne-a zis bună ziua sau îi cineva pe aici că noi nu-l cunoaștem. Bineînțeles, acest lucru se întâmplă foarte rar în România, dar aici ni s-a întâmplat de foarte multe ori. Aici, în zona în care locuiesc eu, oamenii îți dau binețe, chiar dacă nu te cunosc și sunt foarte zâmbitori în general, zâmbesc când trec pe lângă tine pe stradă, ceea ce este un lucru frumos, zic eu. Al doilea lucru pe care vreau să-l menționez este că atunci când englezii folosesc fraza Hi, how are you? Ei nu vor neapărat să știe cum ți-a fost ție ziua sau cum ești. Ei pur și simplu folosesc acea frază ca să te salute. Și altă chestie care câteodată mi se pare foarte amuzantă, atunci când spui see you later.
Adică vine un curier la ușă, îmi dă coletul și apoi spune see you later și gândul meu see you, bye, dar o să ne mai vedem? Nu știu. Da, ei folosesc această frază ca să spună la revedere, see you later. Este o frază foarte des folosită în Anglia, dar nu înseamnă neapărat că vă veți vedea mai târziu, dar este un salut, să spună la revedere. Tocmai mi-am adus aminte despre încă un lucru pe care vreau să-l includ în sfera saluturilor și anume o frază pe care unii englezi o folosesc, cu care eu nu sunt de acord deloc, dar vă voi povesti o întâmplare așa rapid. Eram acasă, a venit curierul la ușă, am deschis ușa și când am deschis ușa, el m-a întrebat Are you alright, love? Și eu am rămas puțin uimită, adică am făcut ochi mari și în mintea mea de ce îmi spune asta love, care înseamnă iubito, dragoste și așa mai departe. Nu înțelegeam de ce îmi spune persoana asta așa, nu te cunosc, nu mă cunoști, ce vrei? Ca apoi, mai târziu, să aflu eu că unii englezi folosesc forma asta de salut ca să te întrebe how are you, practic. Dar folosesc love, dar faza cu love, prima dată când mi s-a întâmplat, cred că eram aici în Anglia de aproximativ 2-3 luni și apoi mi s-a mai întâmplat de multe ori după aceea. Bineînțeles că îmi fac așa ochii mici când cineva îmi spune Are you right, love? Și mă uit la ea așa și spun că yeah, thank you, dar în mintea mea nu mai îmi spune așa. Dar în fine, probabil, da, cu acest lucru mi este foarte greu să mă obișnuiesc, dar este o frază pe care ei folosesc și da, asta este. Vă vi s-a întâmplat acest lucru? Vi s-a întâmplat vreodată să vă spună cineva Are you alright, love? Și spuneți-mi în comentarii voi cum ați reacționat sau ce părere aveți despre această formă de salut. Acesta a fost numărul 2, saluturile. Acum, numărul 3 a fost alt lucru pe care l-am observat imediat când am venit în Anglia și cu acest lucru nu mă pot obișnui nici în ziua de astăzi. Englezii sunt foarte sarcastici. Acum nu mă refer că toți oamenii din Anglia, toți oamenii de naționalitate britanică sunt sarcastici, dar majoritatea sunt foarte sarcastici. Și eu cred că noi, ca români, nu suntem un popor foarte sarcastic. Și am văzut cât de sarcastici pot să fie englezii și să facă glume sarcastice pe care eu nu le înțeleg. Eu, ca persoană, nu prea înțeleg sarcasmul, nu prea fac sarcasm și ce am observat eu este că câteodată englezii, nu tot timpul, dar câteodată englezii se folosesc de sarcasm ca să-ți spună ceva care i-a deranjat la tine sau ceva cu care nu sunt de acord, dar ți-o spun în formă de glumă. Și mie mi s-a întâmplat de foarte multe ori să fiu în această situație și am rămas așa puțin că, ok, și eu ce să înțeleg din chestia asta? Ai glumit sau ai vorbit serios? Chiar de multe ori rămân așa perplexă câteodată când cineva îmi spune câte ceva așa în mod sarcastic, dar eu nu știu dacă să o iau în serios sau să o iau în glumă, adică unde este linia aia, unde tragem linia? Unde e gluma și unde începe partea serioasă. Și probabil folosesc această metodă pentru a nu te răni. Probabil ar fi mai dureros pentru tine dacă ți-ar spune direct în față, dar în același timp nu rezolvă nimica dacă îți spun într-un mod sarcastic, pentru că tu rămâi cu semnul întrebării. Nu știi niciodată dacă au spus în mod serios sau nu. Suficient despre sarcasm, pentru că pot să vorbesc despre sarcasm o zi întreagă, dar să trecem la numărul 4, care este cuvântul tea. Acest cuvânt înseamnă ceai în limba română, dar englezii folosesc acest cuvânt pentru a vorbi despre altceva câteodată. Și am o poveste foarte amuzantă în legătură cu acest cuvânt, folosirea acestui cuvânt. După cum am zis, locuiam la o familie de englezi când am venit în Anglia. Am fost cu soțul meu în oraș, am venit acasă și era după masă. Ne era așa un pic foame și
Dar nu am îndrăznit, nu puteam să mergem la ei să spunem că hai ne dați ceva de mâncare. Am mers în camera noastră și aproximativ jumătate de oră mai târziu a bătut cineva la ușă și a venit cineva să ne întrebe cum ne-a întrebat: Are you ready for your tea now? Și eu, gândindu-mă că mă întreabă dacă vreau ceai în sensul că ceva de băut, am zis că nu mulțumesc, nu vreau, nu-mi trebuie acum ceai, tea, I don't want tea now, thank you very much. Am întrebat pe Paul dacă el vrea, el a zis că nici el nu vrea și aia a fost. A trecut o oră, eu cu Paul stăteam așa și ne gândeam, ne uitam unul la altul, ne gândeam, băi, dar nu mai ne dau nimic de mâncare, că mi-e cam foame. Paul zicea, băi, și mie mi-e foame, dar ce facem, că nu pot să... Deși ei erau foarte politicoși și erau foarte prietenoși cu noi, dă-ți seama că nu puteam eu să mă duc să le cer de mâncare, parcă, deși ei ne-au spus, veniți și vă serviți cu ce vreți, luați de aici, aici este asta, aici este asta, aici e frigiderul. Mie parcă mi-era oarecum în casa omului să mă duc și să mă bag eu cu nasul în frigider așa, când de-abia îi cunoșteam. Și așa că am mai stat noi vreo jumătate de oră în cameră și după jumătate de oră ne-am decis să ieșim și să mergem și noi în bucătărie. Poate, dacă ne văd în bucătărie, ne oferă ceva de mâncare. Și am mers în bucătărie și bărbatul era acolo. Am mai vorbit noi nu știu ce și la un moment dat el mă întreabă pe mine că Are you sure you don't want any tea? Adică, sigur nu vreți ceai? Și eu nu vreau, mulțumesc frumos. Așa cu o față de aia în gândul meu că tu ceai îmi dai mie, când mie mi-e foame, tu îmi dai mie ceai? Și cred că și soțul meu gândea la fel. Dar da, noi așa cu o față de aia plouată, că nu știam cum să-i spunem că ni foame. Cred că și-a dat el seama ceva și face către noi că dar chiar nu e foame? Are you really not hungry? Și eu de acolo mă uit la Paul, el se uită la mine așa cu un zâmbet în colțul gurii că în sfârșit ne-a întrebat de mâncare și am zis că parcă ne-ar fi așa un pic foame. Și face el că păi de ce n-ați zis? Păi nu, ne-a fost oarecum să-ți spunem. Păi am venit și v-am întrebat. Eu mă uit la Paul se uită la mine, amândoi dăm din numeri. Nu ne-ai întrebat dacă vrem să mâncăm. Păi nu, am venit la voi și v-am întrebat că do you want tea? Și am zis că da, ne-ai întrebat dacă vrem tea, adică a cup of tea. Și face el că, nu, tea aici noi îi spunem la dinner, care dinner înseamnă cină. Și eu mi-am pus până în cap și am zis că adică omul ăsta a venit acum aproximativ 2 ore și m-a întrebat dacă mie mi-e foame și eu am spus că nu vreau, pentru că eu am crezut că el mă întreba dacă vreau ceai, când de fapt el mă întreba dacă vreau cina. Da, oricum, aceea a rămas așa o poveste amuzantă pentru mine, deoarece eu nu știam că ei, englezii, unii dintre ei, bineînțeles, după cum am zis, depinde în ce zonă din Anglia locuiești, unii dintre englezi folosesc cuvântul tea ca să vorbească despre dinner, despre cină. Și apoi al lucruri despre care vreau să vă vorbesc, cred că suntem la numărul 5? Nu știu, cred că suntem la numărul 5. Sărutul pe obraz. Nu știu dacă toți românii fac acest lucru, dar tind să cred că da. Și anume, noi ca popor obișnuim să ne sărutăm cu prietenii, să ne pupăm, mai bine zis, pe ambii obrazi, adică de 2 ori. Pe un obraz și pe celălalt obraz. Sper că am dreptate și că majoritatea românilor faceți acest lucru și de obicei eu când eram în țară și mă vedeam cu prietenii mei după o perioadă în care nu ne-am văzut, ne pupam pe obraz, pentru că nu te-am văzut sau când mă întâlneam cu prietenii mei, prietenele mele, ne pupam pe obraz, pur și simplu. Era o formă de salut, probabil, da, este o formă de salut. Și fiind obișnuită cu acest lucru, bineînțeles când am început să-mi fac sau să ne facem eu cu soțul meu prieteni aici în Anglia, nu am știut că englezii nu sunt așa foarte pupăcioși, ca să zic așa, cu prietenii lor. Și dacă te pupă numai pe un obraz, de regulă. Cam așa, din ce am observat eu până acum. Și noi avem aici un cuplu
de englezi care ne sunt prieteni foarte buni și la început, când am început noi să devenim prieteni, a fost un pic ciudat la început, deoarece eu cu Paul fiind obișnuiți să ne pupăm cu prietenii noștri pe ambii obraji, când mergeam și ne întâlneam cu ei, ei îți deau îmbrățișare și tu mergeai să-i pupi, ei te pupau pe un obraz, tu apoi ei se trăgeau, tu încercai să-i pupe pe celălalt obraz și erai așa într-o situație foarte, nu știu, inconfortabilă, ca să zic așa, pentru că erai ceva genul, ce se întâmplă? Și nu ni s-a întâmplat numai o dată, acest lucru ni s-a întâmplat de o mulțime de ori. Și apoi, bineînțeles, noi a trebuit să le explicăm lor că noi, ca români, ne pupăm așa pe ambii obraji. Și ei s-au obișnuit cu acest lucru, dar apoi cred că noi ne-am dezobișnuit. Și apoi nu știam, ne pupăm pe ambii obraji, ne pun mai pe unul, numai o îmbrățișare. Da, încă cred că e așa puțin ciudat și în momentul de față, pentru că niciodată nu știi, stau o îmbrățișare, te pup, ce să fac? Nu știi niciodată cam ce ar trebui să faci. Numărul 6 este despre condusul în Anglia. Englezii sunt foarte, nu pot să stresez cât de foarte politicoși sunt ei în trafic. Bineînțeles, am observat acest lucru când am venit prima dată în Anglia, deoarece soțul meu conducea, eu nu conduceam în momentul respectiv, nu aveam permis de conducere și am observat că englezii nu vor claxona dacă ți-a murit motorul în trafic sau dacă, nu știu, s-a făcut verde la semafor și tu ai întârziat 2 secunde să pleci de pe loc. Nu vor claxona pentru acest lucru sau, de exemplu, te lasă să ieși dintr-o intersecție, îți dau voie să ieși dacă este foarte aglomerat și ai stat acolo pentru mult timp, te vor lăsa să ieși, te salută dacă să-ți mulțumească, spune hi sau thank you. După cum am zis, eu nu am avut carnet de conducere când am venit prima dată în Anglia, dar după un an de zile soțul meu s-a cam săturat să mă ducă peste tot pentru că eu nu puteam să conduc. Glumeam, nu ăsta era motivul. Pur și simplu mi-am dat seama că am nevoie de carnet, deoarece aici unde locuim noi, și anume, probabil nu am spus până acum, locuim în Lincolnshire, este o zonă mai retrasă, cu foarte multe sate, sunt orășele mai mici și m-am decis să fac școala, am făcut școala aici în Anglia, am dat și testele aici, totul a fost ok, am luat carnetul de conducere și da, de atunci conduc și pot să spun, pentru că acum sunt eu șoferiță de aproximativ 5 ani de zile aproape, 5 ani de zile anul ăsta, pot să spun că da, într-adevăr, oamenii în Anglia sunt foarte civilizați în trafic. Am fost anul trecut, în octombrie, am fost la o nuntă în România, nunta verișoarei mele la Iași și Iași este un oraș foarte mare și aglomerat. Eu până acum nu am condus deloc în țară. Nu știu cum s-a întâmplat, de fiecare dată când mergem în țară, soțul meu conduce peste tot. Nu am condus, probabil n-am avut șansa, nu știu. Nici nu știu de ce nu am condus până acum în România. Dar când am fost în Iași, după cum am mers la o nuntă și ne-am nimerit într-un weekend în care erau și zilele Iașiului, dacă nu mă înșel, și Sfânta Paraschiva, și vă dați seama, Iașiul era cu atât mai mult mai aglomerat și mie nu venea să cred cum intră oamenii de pe o bandă pe alta, nu-și respectă benzile, cum... Nebunie! Deci a fost o nebunie, parcă nu știai cine intră, de unde intră, pe ce bandă ești, pe ce bandă trebuie să fii. Da, și să mai vorbim să lase cineva să ieși în intersecție. Inexistent sau nu s-a întâmplat, da. Trebuie să fii foarte îndrăzneț și să ieși tu și așa mai departe și ei se vor opri. O poveste foarte lungă, dar da. Și bineînțeles, eu m-am trezit eu că aș vrea și eu să conduc atunci în Iași și Paul mi-a zis, soțul meu, a zis că dacă n-ai condus până acum în Hunedoara, nu o să conduci în Iași. Și bineînțeles că lui a fost frică să mă lase să conduc și sincer, nu știu, eu eram așa încrezătoare să conduc. Ziceam că pot să fac asta, dar nu știu dacă m-aș fi descurcat. Nu știu, n-am încercat. Probabil data viitoare când voi merge în România voi conduce și eu să văd
cum mă simt să conduc în România. Dar cam acestea sunt lucrurile despre care am vrut să vă povestesc astăzi. Spuneți-mi în comentarii dacă voi ați avut experiențe de genul sau poate altfel de experiențe despre care eu nu am vorbit astăzi. De-abia aștept să citesc comentariile voastre. Nu uitați să vă abonați dacă sunteți nou pe acest canal. Nu uitați să dați un thumbs up acestui videoclip, aș aprecia foarte, foarte mult. La fel aș aprecia să distribuiți acest videoclip, să-i dați un share și ne vedem data viitoare. La revedere!